Așa, ăsta e episodul 4 și neața. Bun, uite ce avem aici. Azi știu obiectivul nostru. Le-am pus în cap de când am terminat data trecută. Deci nu știu, frate, eu am nevoie urgent de diamante, deci asta o să căutăm astăzi, dar m-am gândit să o luăm pe aici. Așa. Și dacă nu găsim, nu prea contează că facem rost și de cabluri multe, că și de asta o să avem nevoie pentru pentru câteva challenge-uri. Așa. Nu avem. Nu, stai. Nu știu ce am scos de acolo, dar nu contează, cineva loc. Am pus în ce, nu mai contează, lasă-l. Așa, aici. Și mișcă foarte lăguit în dimineața asta, nu știu ce. Nu mai avem bețe. Așa se pare, nu mai avem bețe. Câte 40 să facem nici ce mai avem bețe. Nu mai avem bețe. Ok, mână-i pacientă. Eu, aici, full air. Sau de 3 de euro. Dar am avut noroc canionul. Ai, nu pot să cred. Nu, și nu. Scăpăm, frațiune. Cred că sunt chiar what the fuck. What the fuck is wrong with you and you and you. Nu să mă las, nu mă las. Ți-ar zombie, vreau să sar. Normal, așa, o să mă bată până mă dă în cap. Așa. Ai, nu pot să cred, oare de acum. Altceva ce să le dau. Am uitat să închid și ușa. Bă! Nu, te rog, nu. Bun. Și restul. Te rog, ridică-ți pe aici. Hai, ok. Shit. Le lasem. Trebuie să facem.
Mamă, asta chiar că e distrugere totală. Merge. Nu, uite și n-a poftit Nether. Ce dracu fac? Cum dracu mai intru eu acum? Trebuie să intru cumva. Adică ăștia să ia foc acum, dar la unde mi-e sabia în mână, bun. Leave me alone, motherfucker. Ok, pa. Ce crezi pe tine? Nu, pun asta. Pățărate. Frate, îmi trebuie urgent. Bă, sunt mort. Așa. Am găsit și căpățâna, bine. Acum să refacem aici. Uite tu, naiba și lasă-mă. Lasă-mă cu durerile mele pe mine și vezi studiile tale. Ok. Da, haide că am să stupăm cu dirt aici. Așa că să nu intre fraierii. Și cine intră pe aici? E aici în capană. Bun, asta arată bine. Ok, pickaxe. Bun. Mai spun colul ăsta de pe aici. Bă, dar cum de mereu când începe episodul este nou? Și fiți ar creeper-ul ăla. Au dispărut și toate. Fiți ar creeper-ul să fie de râs. Cum bă, frate, fix la mine, bă. Să-mi bag piciorul, frate. Bag piciorul de nu. Bag piciorul. Mamă, mai e lângă asta. Așa. Optișpe de abia, nu? Greu se mai duc, frate. Girls like girls. Ce iure arată? Adevărat. Da. Mai trebuie astea.
Ok, bun, bun. 52, 46. Ăla-i. Asta-i. Asta-i spunem ce ne trebuie aici. Aici punem aici PC, bun, atât, ok, acolo mai punem un dot, unde, aici, așa, aici, mai mult dot, mai mult bubble, mai mult spărsuri, nu, așa, aici, mai mult rotom flash și aici, mai multe săgeți, bun. Nu am terminat aici. Lăsăm asta, luăm asta, nu. Bun. I know, but girls like girls. Ok, să-i dăm drumul. Bun. După o seară grea. E bine, acum că suntem ok, dar stați să verific brightness-ul. Bright, ok, bun. Foarte bine. Așa, nu cred că am de ce să-mi reîncar viața pe aici, dar o să o reîncar poate la un moment dat. Dar deocamdată aș vrea să golesc tot ce pe aici. Am eu un feeling că o să dau de ceva interesant pe aici, nu știu ce. Ok. Nu. Hai. Ok, gata. Nu mai văd ce sunt. Mai punem o torță. De astăzi, oficial, uite, aia, cum spune. De astăzi, oficial, am să mă apuc de alte jocuri. Adică nu mă apuc, adică o să filmez alte jocuri, care le jucam și înainte. O să apară TV2, o să apară LOL, adică League of Legends. Știți? Adică o să filmez astăzi, pentru că în sfârșit am făcut primii abonați și mi se pare că e o chestie de petrecere. Nu mă contraziceți, nu v-am cerut părere. Glumesc. Și să-mi spuneți ce jocuri vreți să mai joc, dacă o să-mi lăsați în comentarii ce jocuri să mai joc. În afară de TF2 și LOL. Nu știu dacă vreți să fac un let's play la un joc sau ceva. Nu știu dacă nu vă descurcați la ceva, nu știu. La cam 100 de abonați o să las Skype-ul meu și după aceea pot să încep să fac serii și cu alții pe care nu-i cunosc, dar credeți-mă, o să fac cu toți cei care vreți să faceți o serie cu mine. Da. Se duce acum și târnă copul ăsta de aer. Da, acum. Ia stai așa. Bac. Ia uite căul aici. Căulică. Ia vină tu. Căulică. La mine. Bun. Atât luăm, am văzut că mai e, dar atât luăm, bun. Sau luăm. Hai că e destul de mult, îl luăm. Nu știu, l-aș fi lăsat pentru când e nevoie paciental, că din tot ăsta o să fac torte. Pentru minat, că na.
Până găsim chestii, asta trebuie să facem, să ne ocupăm de enchanturi și chestii. Să minerim. Bun. Mamă, cât cool a fost pe aici. Nu știu dacă am 37 de cool sau un stack și 37 de cool. Nu, dar știu că am 2 stack și ceva. De pardon. Ca ce minerează că sparg asta. Așa. Bun, flint, bun. Bun. Ok. Bun. O să sparg și târnăcopul ăsta și dacă tot nu găsesc nimic ca ei. Știu că nu minezez la nivelul unui diamant, dar poate pică ceva, adică nu știu, poate mai mult iron, nu știu că... Na. Să am acolo de rezervă, dacă nu sparg creeperii ăla. Da. Ok. Mamă, pe aici nu mai e dirty. Eu știu la un dat de cău, ce crezi? Ups, și m-am speriat. Îmi bag picioarele. Au venit exact unde trebuia. De fapt, n-am ieșit unde trebuia, am ieșit unde vroiam. Îmi bag picioarele, îmi bag picioarele, îmi bag picioarele, îmi bag picioarele. În creeper-ul vieții, creeper-ul vieții. Fug, da. Nu, frate, asta e ideea, adică nu. Cum ies și eu acolo și o zi mâine aici. Cred. Acum nu trebuie să mor. Bă, să-mi văd picioarele, mor. Hai să-mi bag. Și nu pe aici era intrarea. Îmi bag picioarele dacă nu-i pe hard. Da, bine, aici o să termin episodul ăsta, că
nu mai are pic de rost și o să ajung acasă și începem din nou, bine? Ha, ceau!